domnul președinte, Dumitru Răchitan, care nu mai e nevoie ca să prezentăm, s-a prezentat singur la începutul săptămânii, s-a prezentat și se prezintă din tot ce vedem aici și îmi pare bine că această asociație pe mâna tinerilor care, cum am zis, de câte ori plec de aici acasă, plec cu 10 ani mai tânăr. Stai mai tale acolo că stau eu aici, ca să-mi pun capul. Cu doamna Emilia sunt foarte călători de toate părțile, unde te aștepți și unde nu te aștepți. Exact ca familiile din Toiu, care și-a găsit ba la Calgary, ba la locul unde este cel mai mare flux din lume. Bay of Fund. Deci acolo se aduce, dacă e comparabil, zici egal, este toate râurile și fluviile lumii care curg într-o zi egal cu fluxul de acolo. Iar la Sibiu, ce să vezi, domnule, sala plină și printre cei care au venit ca să mă susțină de la porțile de fer era Emilia și cu Mitică Răchitan. Să crezi și să nu venea să crede. Deci, cale lungă, Dumnezeu să vă binecuvinteze și prezentarea de seara asta se numește Dorul, credință și rădăcinile, povestea românilor din Hamilton. Asta e un titlu frumos de carte. Dumnezeu să te ajute. Lucrarea este despre Asociația Culturală Română. Este începutul unei cărți care va cuprinde istoria Asociației Culturale Române de la înființare până în prezent. Deci, prima parte este contextul în care s-a format această asociație și în câteva cuvinte despre oamenii care au construit această asociație, oamenii care au clădit acest câmp. Sigur că nu am intrat în detalii, pentru că cartea o să cuprindă mai multe detalii de ce s-a întâmplat în decursul timpului până în prezent. Și, deci, o poveste de credință și identitate, comunitatea română din Hamilton. Aceasta este povestea unei comunități românești care, în ciuda distanței față de țară, a reușit să-și păstreze limba, credința, tradițiile și solidaritatea. Hamiltonul nu este doar un oraș canadian, ci și un colț de România. La început, deci începuturile, o lumânare aprinsă departe de casă, 1905-1920. La început de secol 20, valurile de fum ale fabricilor din Hamilton, Ontario, îmbrățișau cerul într-un amestec de speranță și trudă. Erau vremuri grele, dar pline de promisiune. Aici, în inima unui oraș industrial canadian, începea să bată tăcut o inimă românească. Primii români au ajuns între 1905-1913. Emigrau cu sufletul plin de visuri și buzunarele goale, purtând în inimă icoane, rugăciuni și dor de țară.
Nu aveau prea multe, dar aveau unii pentru alții. Așa s-a născut, firesc, nevoia de a fi împreună, de a-și păstra credința, limba și obiceiurile ca o mână caldă întinsă peste timp și peste ocean. Pe 13 februarie 1915, la chemarea lui John Andrew Mullin, se formează primul Consiliu Parochial Românesc din Hamilton. În același an, preotul Dosotei Constantin oficiază prima Sfântă Liturghie, nu într-o biserică, ci în casa unui om, pentru că, în lipsa zidurilor, credința era o catedrală în inimă. Un an mai târziu, pe Valachia Avenue, numărul 54, se ridica o bisericuță din lemn. Poate simplă, dar pentru sufletul emigrantului era o bucată de țară. Sfințită pe 21 mai 1916, devine locul unde lacrimile, rugăciunile și nădejdele românilor se întâlneau în fiecare duminică. În 15 iulie 1920, Guvernul Canadei recunoaște oficial parohia, sub numele de Biserica Ortodoxă Română, Învierea Domnului. Un nume simbolic, pentru că, într-un fel, și ei, românii de parte de casă, renășteau. Între războaie, rădăcinile se adâncesc, 1920-1946. Anii treceau, dar legătura dintre români și rădăcinul lor devenea tot mai adâncă. Viața în Hamilton nu era ușoară, dar în biserică totul părea mai suportabil. Se întâlneau, se rugau, se sprijineau. Fiecare duminică era o sărbătoare. Apartenenții a speranței a limbii române. Între 1945-1946 se construiește Casa Română. Un vis transformat în cărămidă și ciment, dar învelit cu dor și mândrie. Vasile Melenciuc, arhitectul și constructorul, nu a construit doar un edificiu, ci un loc de suflet. Acolo s-au ținut sărbări, întâlniri, cântece și rugăciuni. Acolo românii simțeau că n-au fost uitați. După război, valul speranței și al durerii, 1945-1952. După al doilea război mondial, o nouă pagină de istorie se scrie. Prizonierii de război, refugiații politici, tineri refugiați din cadrul regimului comunist, mulți ajung în Statele Unite și Canada. Printre ei, românii răniți de vremuri, dar cu o setă de libertate și demnitate. Mulți s-au așezat în Ontario, în orașe ca Toronto, Mississauga, Oakville, Burlington și, desigur, Hamilton. Erau tineri, plini de visuri și hotărâți să nu uite cine sunt. Dintre ei, biserica nu era doar loc de rugăciune, ci un bastion al libertății. În biserică, România liberă mai trăia. Așa se face că numărul enuriașilor la biserica din Hamilton a crescut simțitor odată cu venirea noilor emigranți în perioada 1948-1952. Noi emigranți aveau o atitudine ostilă față de noua conducere din România, care era total controlată și supusă ocupantului sovietic. Dar tensiunile nu au întârziat să apară. Vechi emigranți, stabiliți înainte de război, nu înțelegeau grozăvia regimului comunist. Nu înțelegeau de ce noi veniți priveau cu suspiciune autoritățile religioase din România. Și astfel, un nor de neîncredere s-a așezat între generații. Despărțirea drumurilor, jurisdicții, dureri, alegeri, 1947-1954. În 1974, Episcopia Ortodoxă Română din America și Canada, cu sediul la Grass Lake, Michigan, Vatra, își declare autonomia. În același timp, regimul comunist de la București plănuia să o subjuge. Andrei Moldovan, un preot venit în America în anii 20, este chemat în țară și introducit episcop în 12 noiembrie 1950 la Sibiu. Misiunea să preia Vatra, să o alinieze la patriarhie deja supusă Crăiului. 6 preoți s-au alăturat acestui demers, ei s-au alăturat noului episcop
și au început lupta de slăbire și compromiterea episcopiei de la Val. Iar în comunitatea din Hamilton a început să se simtă o ruptură. Vechii uriași, stabiliți înainte de război, rămâneau loiali Patriarhiei Române. Ei nu înțelegeau și nici nu interesa ce se întâmpla în România. Pușcăriile erau pline de români care se opuneau noului guvern, cât și cei care făcuseră cei care făcuseră parte din deci pușcăriile erau pline cu români și chiar cei care făcuseră parte din partidele istorice. În timp ce noi emigranți, ostili regimului comunist, refuzau orice formă de subordonare față de autoritățile de la București. Pentru ei, România nu însemna partidul, ci părinții uciși, prieteni arestați, țara furată. În 1951, Iulie este ales vicar episcop Valerian Trifa ca să păstorească episcopia autonomă din America și Canada. În 1954 existau 34 de parohii care aparțineau de episcopia autonomă de la Vatră și 6 care aparțineau de Patriarhia Română din București, al cărui episcop era Andrei Moldovan. Ca urmare, Patriarhia din Hamilton a trecut sub jurisdicția Patriarhiei Române, în timp ce noi veniți, împreună cu alți emigranți din zona Toronto, au decis formarea unei noi parohii. Din această ruptură se naște un nou început. Pe 31 ianuarie 1954, la o adunare generală, se hotărăște formarea Bisericii Ortodoxe Române Sfântul Gheorghe din Toronto. Un altar curat pe care sufletele care încă mai visau la o Românie liberă, un nou lăcaș cult aliniat cu Episcopia Autonomă de la Val. Renașterea prin cultură, nașterea Asociației Culturale Române Hamilton 1957. Dar românul nu se definez doar prin durere, se definez prin puterea de a merge mai departe, prin dorința de a crea, de a construi, de a dărui. Aici avem grupul de români prin anii 50, de fapt, cei care, membrii primari ai Asociației Culturale Române, și avem începând Dumitru Hâncu, Valerian Zamfir, hai să fac asta mai mică, să putem vedea în context tot. Da. Valerian Zamfir, Viorel Hâncu, George Bălașu, cel care poate că mult dintre alții l-ați cunoscut, și Stan Dumitru. Iar în jos este Emma Petruț, Elena Brujac, Maria Zamfir, Maria Ustuc, Alina Stan și doamna Lina Bălaș. Nu aveau sediu, dar aveau ideal. Se întâlneau în case cu cafea, prăjituri, povești și cântece. Își învățau copiii românește, organizau evenimente, sărbători, zile naționale, purtau la festivități în oraș, purtând cu mândrie, participau la festivități în oraș, purtând cu mândrie corturi populare și mai ales visau la un loc al lor. Deci această poză este făcută la un eveniment în Hamilton în 1954 sau 55. Deși mai ales visau la un loc al lor, un spațiu unde România să nu fie amintire, ci prezență. Un loc care să se simte că le aparține. Că este locul unde pot să refacă și să marcheze simbolurile trecerii lor prin istorie. Doreau să refacă ceea ce era specific neamului românesc în Canada. Așa se face că în 1957 un grup de români hotărăsc să pună bazele unei structuri comunitare, Asociația Culturală Română Hamilton. Primii pași, primii stâlpi ai noii case, Comitetul Asociației Culturale Române Hamilton. Într-o seară răcoroasă de februarie, într-o clasă modestă aparținând unui imigrant român, februarie 1954, se întâlnesc în casa lui Stan Dumitru, un grup de 19 români, care plănuiesc formarea unei asociații. Se puneau bazele unei organizații care avea să marcheze profund emigrația românească în întreaga lume. Atmosfera era încântată, încărcată de entuziasm, dar și de deliberări
intense. Deci cei prezenți discutau pe larg statutul și structura viitoare asociată. De-a lungul serii, opiniile și propunerile se succedau. Unii susțineau că asociația ar trebui să fie formată exclusiv din emigranți recent sosiți, veniți din țară aflată sub ocupația rusă. Alții considerau că apartenența la o biserică ar trebui să fie o condiție esențială. Totuși, George Bălașu, cu o viziune clară, a propus o asociație independentă, lipsită de orice legături cu alte organizații, deschisă tuturor emigranților români, fie ei noi sau vechi. În urma dezbaterilor dintre cei 12 participanți, 16 au căzut de acord să devină membri fondatori ai acestei asociații, ce urma să fie numită cu mândrie Asociația Culturală Română. În acea seară, cu spirit hotărât, și-au ales din cei care aveau să conducă destinele organizației, insuflându-i direcția și caracterul ce aveau să-i definească existența. Această noapte de februarie nu a fost doar o întâlnire, ci începutul unei povești care va dăinui. Comitetul fondator al asociației a fost format din personalități respectate ale comunității. Și aici avem lista cu cei primii membri ai asociației. Aceasta nu este doar o poveste despre biserici, acte și adunări. Este povestea unei inimi care a continuat să bată românește pe un pământ străin. Este despre oameni care nu și-au pierdut nici credința, nici demnitatea, nici limba. Iar aici, în poză, avem în 1917 o parte din membrii fondatori. Primul este din dreapta, este domnul Murgoci, domnul George Bălașu, doamna Alina Bălașu, Viorel Hâncu, doamna Stan și domnul Stan Dumitru. La 17 februarie 1957, asociația a adoptat un statut, un set de norme și principii care definesc misiunea și modul de organizare al acestei comunități. Scopul declarat al asociației a fost și rămâne păstrarea conștiinței naționale cu profund respect față de țara în care trăim, Canada, promovarea culturii și tradițiilor românești cu mândrie și dăruire, consolidarea legăturilor între români, cultivarea spiritului de solidaritate și ajutor reciproc. Cu aceste idealuri s-a pornit la drum. Acestea au fost cuvintele care au deschis vreme de ani de zile adunările de comitet și întrunirile generale. Ele au fost far călăuzitor pentru cei tineri români veniți din lumi diferite, cu experiențe și educații diferite. Dar unii din aceștia, dar uniți de aceeași iubire pentru valorile românești și dorința neclintită de a contribui la eliberarea neamului de opresiunea comunistă. Desigur, nu a fost un drum ușor. Între generații s-au simțit diferențe de gândire, de simțire, de viziune. Dar cu răbdare, cu înțelegere și cu suflet românesc s-a înfăptuit o legătură trainică între cei noi veniți și tinerii născuți aici. Dintre 17 membri fondatori, asociația a crescut și a devenit o familie numeroasă, reunând români din Hamilton, din alte provincii canadiene și chiar din Statele Unite. Un moment important în parcursul acestuia, asociația a fost afilierea la Uniunea și Liga Societăților Românești din America și Canada. Organizație umbrelă care reunea majoritatea comunităților românești pe continentul nord-american. În anul 1970, Hamilton a avut onoarea de a găzdui întâlnirea anuală a acestei uniri, sub egida Asociației Culturale Române. Cu acea ocazie a fost primită numeroase scrisori de felicitare din partea autorităților canadiene și americane, o recunoaștere a valorii eforturilor membrilor asociației. Un simbol viu al spiritului românesc din diasporă reprezintă câmpul românesc, o adevărată mică Românie, o oază de cultură. Săptămâna trecută aici a fost adesea evocată în paginile ziarului cuvântul românesc, în versuri pline de dor, lumină și speranță. Când picior de plai, pe o gură de rai,
iartă căzăresc, câmpul românesc, oază de lumină, miros de sulfină. Câmpul românesc a devenit un centru de adunare al exilului românesc. Aici s-au luat decizii de manifestări anticomuniste. Aici s-a decis organizarea festivalurilor Rompest, ce au avut loc la fiecare 2 ani din 1988 până în 1989. Au pornit inițiative și organizarea manifestațiilor. O mare contribuție la adoptarea câmpului românesc a avut-o sculptorul Nică Petre, prin operele realizate, busturile de marmure al lui Eminescu și Ionescu și rotonda scriitorilor din exil, bustul turnat în brod al lui Ioan Cotruș, George Donev, Vasile Posteuică, Mircea Eliade, Tintilă Oria și Horia Stamatu. Primul bust care a fost creat la câmpul românesc a fost al lui Nica Petre.